Secolul 20 a fost responsabil pentru cele mai mari progrese în cadrul domeniului spațial, îndeosebi cel al descoperirilor. Vorbim astfel despre primii pași care au modelat calea pe care o urmăm astăzi în cercetarea și descoperirea sistemului solar. Așadar, plecând de la informații teoretice care nu au putut fi demonstrate în parcurs încetul cu încetul, sistemul solar și planetele despre care se vorbise așa de mult, în jurul cărora existau multiple teorii incredibile. Totuși putem spune că secolul 21 a început cum nu se putea mai bine și cu siguranță este perioada în care vom vedea cele mai mari progrese. De la începutul anilor 2000 am putut vedea că cele două categorii despre care știam, micile planete stâncoase din sistemul solar interior și planetele gazoase reci situate în partea exterioară, nu sunt singurele existente. Exoplanetele, corpurile cerești care posedă speranța multor cercetători și nu numai, sunt niște planete care orbitează alte stele decât Soarele. Totuși, acestea pot fi foarte diverse și neobișnuite, oferind caracteristici unice care sunt uneori incredibile. Exoplanetele și caracteristicile distinctive. Până în ziua de astăzi au fost descoperite mai mult de 4000 de exoplanete de o varietate uimitoare, în timp ce unele sunt destul de obișnuite, similare lui Venus și Neptun, altele sunt total diferite față de orice am văzut. Anumite tipuri de exoplanete se referă doar la dimensiune, deci la masa și diametrul acestora. În ordine de la cea mai mică la cea mai mare sunt planetele stâncoase, superpământuri, mini-neptuni, uriași de gheață și uriași gazoși. Planetele din gama de dimensiuni superpământ și mini-Neptun pot fi planete oceanice având oceane cu apă lichidă adânci de sute de kilometri. La polul opus, unele planete stâncoase pot fi planete de carbon ultra-uscate, ale căror roci sunt formate din compuși de siliciu și carbon, structura diferită față de cea din siliciu și oxigen a rocilor pământești. Foarte important pentru cercetare sunt planetele habitabile, care sunt de dimensiunea Pământului și care orbitează la distanță de steaua lor, respectându-se condiția de existență a apei lichide într-un mediu stabil, ceea ce înseamnă că ar putea oferi condiții necesare pentru o viață așa cum noi o știm în circumstanțe potrivite. Tot prin cercetări am descoperit faptul că fiecare stea are o zonă locuibilă, un interval de distanțe în care apa lichidă de suprafață ar putea fi stabilă. Unele exoplanete mari gazoase care își completează rotația pe orbite strânse și într-un mod rapid par să iasă din tiparul obișnuit pe care noi îl cunoaștem. Din cauza felului în care mișcarea are loc, va exista emisfera fierbinte orientată permanent spre stea, dar și emisfera rece permanent orientată spre exterior. Explicația este simplă. Obiectele apropiate de surse mari de gravitație se întind puțin, ceea ce încetinește viteza de rotație pentru a se potrivi cu perioada lor orbitală. De aceea vedem întotdeauna aceeași parte a lunii de pe Pământ, de exemplu. Nu în ultimul rând, în cadrul exoplanetelor există anumite corpuri cerești care se diferențiază de ceea ce suntem obișnuiți să găsim, putând oferi condiții primordiale vieții. Planetele superpământ sunt planete care se situează în zona locuibilă a stelei pe care o orbitează, deci în zona din jurul stelei mamă unde planeta stâncoasă poate oferi apă lichidă. Una dintre cele mai mari descoperiri a fost realizată de satelitul TESS, care a descoperit un trio de astfel de planete. În acest fel, astronomii au avut prilejul de a studia planete pe care există o șansă mai mare ca extraterestrii să trăiască în afara sistemului solar cu condiții atmosferice perfecte. Observate la aproximativ 73 de ani lumină distanță de Pământ, planetele trio nu se află în sisteme solare și au dimensiunea cuprinsă între cea a Pământului și a lui Neptun, putând fi găsite în sistemul cunoscut sub numele de TOI 270. Cum unele planete pot fi mai fierbinți decât stelele? În cadrul misiunii Kepler am descoperit faptul că exoplanetele mari și gazoase pot orbita la o distanță foarte mică de steaua lor, mai degrabă decât departe de ea, așa cum este cazul în sistemul nostru solar, determinându-le să atingă temperaturi care depășesc 700 de grade Celsius. Aceste planete fierbinți care orbitează atât de aproape de steaua lor au niște particularități care nu se întâlnesc prea des. Procesele fizice care au contribuit la formarea și existența lor sunt pe măsură, iar noi vom analiza aceste lucruri împreună.
Kelt 9b. Există o relație de similaritate între această exoplanetă și Pământul nostru, întrucât blocajul ordonat de steaua ei ne amintește de relația Lună-Terra. Așadar, o parte a exoplanetei este întotdeauna orientată către stea, cealaltă parte fiind bineînțeles în întuneric. Ținând cont de acest lucru, observăm că molecule precum apa, dioxidul de carbon și metanul nu se pot forma pe partea luminoasă, întrucât radiația ultravioletă nu permite acest lucru. Profesorul de fizică și astronomie al Universității Vanderbilt, Tennessee, dar și conducător al studiului referitor la această planetă, Kay Van Stassen, a declarat că steaua Kelt 9 emană atât de multă radiație ultravioletă încât ar putea evapora complet planeta. Alții au descris planeta ca fiind destul de comună din punct de vedere masic, însă atmosfera este cea care o diferențiază atât de mult. Este o planetă care respectă orice definiții ale masei, însă atmosfera ei este cu siguranță diferită de tot ceea ce am văzut până acum, mai ales din cauza temperaturii pe partea luminată. Când vine vorba de steaua inevitabilă din această situație nemai întâlnită, Kelt 9 este și ea la fel de deosebită, cu o vechime de doar 300 de milioane de ani, ceea ce o încadrează în perioada de tinerețe a stelelor, este de peste 2 ori mai mare și aproape de 2 ori mai fierbinte decât Soarele nostru. Având în vedere că atmosfera planetei este în permanență menținută la niveluri de radiații ultraviolete, planeta poate chiar arunca o cantitate de material planetar evaporat ca o cometă. Steaua care oferă aceste condiții nemai întâlnite ar putea chiar să vină de hack planetei pe care noi o studiem astăzi, conform studiilor efectuate de cercetători. Kelt 9 se va umfla și va deveni o stea uriașă roșie în câteva sute de milioane de ani, a spus Stassen. Perspectivele pe termen lung pentru viață sau imobiliare în acest sens pe Kelt 9b nu arată bine. Nu în ultimul rând, exoplaneta Kelt 9b reprezintă un material de studiu interesant datorită orbitei sale înclinate la aproximativ 80 de grade și la efectele produse de acest lucru. Această înclinare ne oferă informații despre trecutul violent prin care planeta a trecut, cu posibile coliziuni, lucru care poate fi văzut și la alte planete din aceeași clasă. De asemenea, această exoplanetă orbitează perpendicular pe axa de rotație a stelei. Acest lucru ar fi analog cu planeta care orbitează perpendicular pe planul sistemului nostru solar. Un an pe această planetă înseamnă mai puțin de 2 zile. Este foarte posibil ca la un moment dat exoplaneta din cauză să se fi îndepărtat de steaua ei mamă și să fi parcurs un traseu anevoios presărat cu ciocniri până în momentul în care a migrat spre stea. Dacă acest lucru s-a întâmplat cu adevărat, lucru care este foarte probabil, se va adăuga încă un argument teoriei conform căreia planetele mari tind să se formeze departe de steaua lor gazdă în discurile protostelare care dau naștere sistemelor solare, captând materiale solide și gazoase în timp ce migrează spre steaua lor. Concluzie: Kelt 9b este unul dintre exemplele care ne fac să înțelegem de ce este așa de important să studiem cât mai multe planete. Oare de câte ori vom avea șansa să vorbim despre o planetă că este mai fierbinte decât steaua pe care o orbitează? Ei bine, să sperăm că vom observa asta destul de des, adică că vom analiza mult mai profund și mai eficient exoplanetele. În viitor ne așteptăm ca telescoapele să facă o treabă mult mai bună și să ne ofere din ce în ce mai multe detalii importante. Telescopul Ariel, care așteaptă să fie lansat în 2029, va observa aproximativ 1000 de exoplanete pentru a aborda unele dintre cele mai fundamentale întrebări din știința exoplanetelor. Ariel va fi telescopul care va privi în detaliu atmosfera acestor lumi și ne va transmite sintezele sale în așa fel încât noi să interpretăm detaliile. Deci ne putem aștepta la informații precum materialele din care sunt formate exoplanetele respective și chiar felul de formare și modul de evoluție al acestora.